Salut! Sunt Gabi și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră. Astăzi să vă arăt un episod cu să vă dolandați Huawei 2K30. Da, și aveți nevoie de uTorrent, PSP și Zerchiver. Da, știu, nu sunt chiar și de activ astăzi, dar sunt răcit. Da, tot ce aveți nevoie este să intrați pe uTorrent, să scrieți așa, WW SmackDown vs Raw 2014. Și are un giga 300, ține câteva minute, adică 20 de minute și sfert de oră, și după ce vi-l downloadați ieșiți din Torpelentes, intrați pe Zerchiver și vedeți dacă l-aveți aici și l-aveți chiar în fața noastră. Da, din porcăria asta, intrați pe el și vedeți că vă dă o grămadă de porcării. Ei, dacă vă dă o grămadă de porcării, înseamnă că este cel bun. Dacă nu știți ce trebuie să faceți, trebuie să dați pe ăsta de aici. Bam! Extract. Dați aici, Home Folder. Și faceți asta tot în doland aici. Da, și trebuie să așteptați câteva secunde. Nu chiar atât de mult, dar da. Îmi dați hate, îmi dați vară. Hai poate să-mi ia acest wrestling, ce. Da, am avut vreo 5 giga. Da, iar am 3 pentru că mi zic că sună. Bun. Știți, intrați înapoi și vă uitați la runtime și vedeți că mai aveți, sunteți la 18%. Așteptăm câteva minute. Cât o să se încarce asta, facem cum ar fi, asta e un episod special cu mai multe. Episodul acesta special va fi, ne vom juca mai Pocket Edition pe un server cât se încarcă acel joc. Am intrat pe server. Lag. Nu? Gata. Deci avem de ales între Spliff și Survival. Ala-bala, portocala, cine mi-a furat banan? Și acel joc este ala-bala, portocala. Spliff. Hai să mergem la Spliff. Oh, stai, nu m-am portat. Să mergem aici. Este full, din păcate. Dar până mai lăsăm și intrăm pe Survival. Aici. Oh, shit, mada. 45 de secunde. Uităm. Avem. Oh, cred că e 500. Până nu cred că ne lasă să nu dăm mai greu cu... Chiar... Fetițe? What? De ce sunt din 100? Fuck. In. Diez. Ia uitați ce avem. Oh, unde sunt? Încă. One. Ok, nu știu, să ajung la ce. Măcar începem. Yeee. Yeah, bă, de ce nu merge? What the fuck? Fuck. Ia, acum fug.
Am omorât un handicapat. Bun. Ești cât e la 100. Oh, 77. Vedeți că trece timpul când te joci? Astăzi mai avem, în acest episod special, avem un joc de mare rimă, Microtype. Se numește jocul. E un joc foarte cunoscut în România și foarte cunoscut în alte țări și foarte dolantat de oameni. Foarte tare jocul. Deci, ce fel nu l-am dat, de pe Google Play, normal. Pe ce jocul. Și după altceva puteți să vă luați, nu contează. Pauze. E gras ești. Da, trebuie să forgiți printre aceste intestine și să nu dați de căcioasă, adică și să mâncați aceste porcării, adică bănuți. Adică noi suntem un microb, iar acestea sunt adică, iar noi trebuie să ajungem la final a cuceri omul și ajunge la următorul level. Deci așa asta ne face, ne ia din viață și murim. Dacă nu de asta și nu am greșit. Iar acum dacă pierdem, nu pierdem. Măcar mărimea. Și suntem full. Șmecher. Am trecut la level 2, yeah! Am ajuns printre intestinatele de... Oh, fuck! Am murit. Da. Cam acesta este jocul special de astăzi, care v-am spus de el. Și vedeți cum am trecut jocul? Am și făcut. Da. El este dolandat, dar nu ne arată pentru că... Asta. Fix ce aveți aici, porcăria de... What the fuck is this? Și după aceea faceți așa, copiați, copii, ieșiți Home Floodar și dați unde este PSP-ul ăla, PSP Game și îl copiați aici. Dar pentru că durează prea mult, noi o să facem altfel. Cancel. Închideți asta. Intrați pe fișierele mele, toate fișierele, luați pe ăsta, mutare, îl dați la PSP Game, mutare aici, s-a mutat din prima. Bun, după aceea, intrați pe PSP Emulator, normal, așa îmi place mie să zic. Și aveți aici VVD Key 15, dar dacă nu știați, trebuie și nu aveți habar, dădeați la game și îl aveți aici, pentru că ăla de far nu e bun, iar ăsta e bun. Și uitați, merge. Ești maker pentru că prima oară l-am dat, am avut numai vechituri, adică 2010, 2011, 2009... 2012 nu l-am avut, dar nu știu dacă o să l-am vreodată. Pentru că nu-mi place. Start! O să vorbesc din toți jucătorii, dar o să fac zoom aici pentru că este foarte bine pe jocul și nu vreau să-l vedeți voi. O să fac o serie cu jocurile astea. Haideți să vă prezint și jucătorii. Deci aici. Bun. Batista. Big Show. Gavo Gueverano. Chris Jericho. Christian. CM Punk. Cody Rhodes. David Hairsons. Bob Ziggler. Drew McIntyre.
Edge, Evan Bourne, Jack Swagger, John Cena, John Harrison, JTG, Kane, Kofi Kingston, Luke Yellowstone, Mark Henry, Matt Hardy, The Miz, MVP, Primal, Randy Orton, Rey Mysterio, R-Truth, Sancho Marella, Seth Gaspard, dar eu îi spun Brock Lesnar, Shawn Michaels, Sheamus, Ted DiBiase, Triple H, Tyson Kidd, Undertaker și Vince Archer, Divas, Alicia Fox, Natalia Nordvest, Michael Cole, Melina Maris, Kelly, Eve, Bad Pon, Alicia Fox, Natalia. Da, foarte ciudat. Da. Deci... Nu, Divas, stai. Și aici creat Superstar Random. Mai multe lucruri. Aveți Inferno match, aveți tot felul de meciuri. Da, acesta este jocul foarte tare. Da, cam atât a fost pentru acest episod. Bine și sper să vă placă jocul. Da, salut!